care este în curs de omologare, deci cea mai recentă, descoperire a chinologilor este ciobănescul românesc corb. Arealul rasei este zona Carpaților meridional, Dâmbovița, Argeș, Prahova, Brașov. Standardul provine din 2008, modernizat în 2011. Rasa este folosită la paza turmelor împotriva atacului lupului sau a ursului. Talia este cea mai mare dintre cele 4 rase, doar exemplarele pe care am reușit să aducem azi sunt puțin mai mici. Vrem să vă prezentăm și crescătorii mioritic, la câinii mioritici. O să vă rugăm să ridicați mâna. Pica Romeo cu Canisa de Leoata din județul Dâmbovița. Aplauze. Curtean Adrian, Canisa de Codrii Vlăsiei, județul Prahova. La Carpatin, Florin Mania, Canisa de Lacul Mori, București. Ciobănesc de Bucovina, Stroie Macovei, Canisa Plai de Vrancea, a sosit din județul Vrancea. Și la Corb, Cătălin Ionete, un foarte cunoscut crescător de ciobănești românești din București, Canisa de Baltag. Vrem să vă anunțăm că Asociația Chinologică din România, sub egida Federației Chinologice,